Tapă. I like. Move. Ce faci? Bine? Singure venionul cum stai? Bine? Bate, eu te-l bat. Văd foc, dă-mă camera. Dă-mă camera. Mă dorm seara. I like you. Auzi? Cum face Camila pe șef când vede simțenilor de oasă la Chișinău? Ce simți? Cămiloiu? N-aveți o pungă la dumneavoastră ca să, că mi-e rău, sunt în avion. Iată, pe care. Ce drag mai nu știu, iau la pachetă. Iau la pachetă. Bă, dacă n-am de un preot, aici, la Budiști. Eu nu sunt la acolo. Eu un preot la Budiști. La Budiști? La Budiști. Deci, după Peico, imediat în cimitirul ăla. Are? Întreabă ea vreo pare, a dat loc acolo, a dat loc acolo. A murit. Nu, dar nu am văzut în viața mea. Ea, bă, a făcut. L-am luat din mașină, m-a spălat pe umeri, l-am băgat în disterică, de parcă trebuie după aia. Mor. Nu, pe patul ăla de cer așa. L-am băgat în biserică. Îl scoate-mă, ne bate preot. Odolom. Sfinția ta și Sfinția, n-am odolom. Vă bălădăgat pe ăla de beton. Da. Ale, acolo în jos. Puțin mai în jos. Da. Ăia stăteau pe grămadă de pământ. Nu știu, vreo pare. Doi erau. Unul făcea. Bătuiți pendulă. Am alit. Îl luat făcea. Ce faci, mă? Nu mai poți? Ei, stai răzmat. Ia pâinile, că se bagă jos. Pâinea și la... Da. Dar preotul ne dirija, nu, săracul a fost băiatul. Am făcut în viața mea ce mai știu. Am văzut grupare. Acolo se ocupă ei acolo. Oamenii care l-au parte. Dar nu știu, erau familie. Cu astea. Dar uite, cu tămâioară pe ele. Pune cere, făicere de cuvință și ascupă-l. Babau. Nu se va ca să stăm la trian. Jur, unde ești? Senatorul de? Unde ești? La ce post? Hai, acolo. La post, da? I like you very much. Ia zi ce post. Thank you. Hai că sentimentul... Vezi că e a treia țigare. Bună țigară, de unde? Să nu pleci. Să nu pleci, că te întrebă la cabină. La alcătuie acolo. Păi, ocupat. Unde? Păi, el mi-a scris. Păi, e ocupat că noi punem drogul. O? Am un client aici, a zis cu milioane de două voianori.
Noapte mare.